Bună ziua, stimați telespectatori! Suntem în biroul domnului primar Cristian Matei, nu-i așa, săptămâna luminată, așa că încercăm să facem o emisiune mai liniștită, mai cu proiecte decât și cu mai puțină critică. Bine v-am găsit, domnule primar! Bine ați venit! Venim împreună de la niște acțiuni pe care le-ați desfășurat cu caracter umanitar. Ați angrenat întreaga echipă în niște acțiuni caritabile. Dacă vreți să spuneți despre ce e vorba. Da, așa cum am procedat în fiecare an, avem plăcerea și încântarea să dăruim, în special persoanelor cu probleme sociale, persoanelor cu probleme financiare. Încercăm să aducem un plus de căldură în casele lor. Am avut și ieri vreo 5 deplasări pentru astfel de acțiuni. Am fost și în casele oamenilor, am fost și la centrul de zi pentru copii Poiana, am fost și la Căminul de Bătrâni, am hotărât în Consiliul Local pentru cei 21 de veterani de război să le acordăm un ajutor material care se ridică la suma de 1000 de lei. Eu personal am întâlnit ieri la Căminul de Bătrâni unul din cei 21, veteran de război, 95 de ani. S-a bucurat foarte mult, ne-a mulțumit foarte mult. Sigur, sunt oameni care se impresionează prin starea sufletească pe care o afișează în momentul în care te întâlnești. Sunt momente de mare bucurie pentru aceste persoane și în fiecare an încercăm să facem astfel de gesturi. Ar fi ideal dacă am cunoaște toate persoanele cu astfel de probleme. Sigur, și ei sunt număr mare. Încercăm să abordăm cele mai critice situații. Chiar ieri am fost la o familie acasă cu niște probleme extraordinare, cu atacuri cerebrale, cu infarcturi activ, situații dramatice. Și încercăm în această săptămână, Paștele, săptămâna mare, să dăruim și după aia să ne curățăm de impresiile pe care le obținem pe trasele pe care circulăm. La apelul dumneavoastră au marșat mai multe societăți comerciale din oraș. Am văzut că s-au strâns destule ajutoare alimentare și de altă natură pentru oameni mai săraci. Cum vedeți deschiderea asta a societăților? Vin alături de primărie mai mult decât înainte? Da, după cum știți, odată cu inițierea celor două proiecte sportive prin care am încercat să coagulez forțele private din oraș, am avut câteva întâlniri cu ei, câteva meeting-uri, sens în care ulterior acestor discuții s-au arătat foarte mulți deschiși pentru a susține sportul sudean. Avem atât cu echipa de handbal cât și cu echipa de fotbal, avem rezultate remarcabile. Sigur, handbalul este la nivel, este Liga A, locul 2 ridicat, clar. Este o performanță deosebită că în acest moment este în 3 campionate, în campionatul intern național, în campionatul european și în play-off. Face față încă cu succes, cu toate că nu avem un lot cu multe rezerve care ne-ar permite să avem o prestație și mai bună datorită bugetului care este destul de limitat, dar, după cum am spus, este lăudabil faptul că din ce în ce mai multe companii private se alătură proiectului nostru sau proiectelor noastre și nu este numai cazul Tudii, să avem deja sponsori și din București și din alte orașe din țară, chiar și din Cluj. Sigur, cei din Cluj pot să susțină sporturile din Cluj, între sunt la înălțime. Noi avem basketul la fete, campioană națională. Am avut și o acțiune de recunoaștere, adică am încercat celor care s-au implicat să le acordăm recunoașterea pentru ceea ce au făcut pentru sportul turdean, pentru copiii turdeani, pentru mediul din Turda, și cam toate companiile, în special cele multinaționale care sunt în Turda, doresc să se implice și pe linie de mediu și cu sume chiar importante.
și, așa cum știe toată lumea, sunt un dușman învățănat al gunoaielor și am început acțiunile de salubrizare la modul foarte intens și continuăm până vom reuși să nu mai avem nicio rampă clandestină, până vom reuși ca numărul de containere pe care le alocăm cartierelor de blocuri sau cartierelor de case să fie suficiente încât lumea să nu mai fie nevoită să arunce pe jos mizeria în lipsa containerelor sau chiar din nevoință având un cor de gunoi să arunce pe jos. Recunosc, suntem încă deficitari și la coșul de gunoi în oraș. Am pus 300 la începutul mandatului. Probabil că mai trebuie încă atâtea ca să putem spune că în toate cartierele există suficiente coșuri ca să nu se mai arunce mizeria pe jos. S-au făcut pași importanți. Au fost salubrizate 45 de rampe de gunoi. Ele continuă să existe. Cel mai tare mă deranjează gropile uriașe sau rampele uriașe clandestine, cum avem încă și în acest moment pe strada 22 decembrie, pe terenul de la Rigiț, care, din păcate, nu îl salubrizează. Noi am trimis și adrese prin care am atenționat că pot fi amendat și aplicabil să salubrizeze. Avem și între liniile ferate, care, din nou, e o situație confuză, probabil că aparțin de regională fie ferate Cluj, identificăm ale cui sunt terenurile, căile ferate, încă și acolo se aruncă foarte multe gunoaie. Am avut niște dezbateri și niște prezentări în fața echipei tehnice a primăriei a unei firme multinaționale care este în măsură să doteze municipiul cu niște automate de colectare selectivă a gunoaielor, ceea ce am convingerea că va duce început la schimbarea mentalității și atitudinii cetățenilor din Turda, datorită faptului că în momentul în care ai dus un obiect din cele nouă, cum ar fi sticlă, carton, plastic, PET și așa mai departe, omul va primi imediat suma care cu care se cumpără aceste deșeuri și atunci, așa mai glumă, mai serios, eu cred că copiii vor fi primii beneficiari ai acestei colectări selective și sunt convins că acest concept va începe colectarea selectivă încă din apartament, din casa omului. Am văzut că ați angrenat unele societăți, le-ați convins să adopte un spațiu verde, dar, după cum spuneți, există și alte societăți mai reticente și care nu prea colaborează. Dacă cei de la Rigips nu își salubrizează zona, este un exemplu negativ. Dar... Nu am vrut să dau, am vrut să dau nu am spus că Rigips este de vină. Sigur că oamenii, în urma salubrizării celor 45 de rampe, noi am lăsat în urma noastră niște afișe prin care am atenționat că dacă se mai aruncă acolo vor fi, pecuniar vorbind, vor fi puțin afectați și în mare majoritate am montat și camere de vedere. Pe plan de mobilitate urbană, ceea ce se va întâmpla probabil la anul, vom reuși să accesăm un fond european pe baza căreia se va face o monitorizare completă a orașului prin vorba de surse de camere de la vedere. Până atunci încercăm, prin resurse proprii, să montăm cât de multe camere de la vedere se poate și, bineînțeles, la poliția locală să existe o monitorizare a acestora. Revenind la Rigips, pe terenul dânșilor se întâmplă aceste rampe, se colectează acolo, dar sigur că sunt aduse din alte părți și aruncate acolo, doar că încercăm împreună să, prin atenționare, prin adresa pe care am trimis-o și nu numai dânșilor, am trimis peste tot, să încerce să își salubrizeze zonele care sunt în proprietatea lor. Mai mult, dacă ați observat, terenul de la Caserom a început să fie salubrizat. Este o cantitate uriașă de moloz acolo și de tot felul de alte elemente, ca și gunoaie, dar
a fost făcută de-am început mai târziu, fiindcă s-a dorit să facem o analiză a acestor deșeuri, fiindcă ele urmează să fie aruncate în gropile de săpături sau rezultate în urma săpăturilor care se întâmplă în viața proximitatea Clujului și firme care au obligația de a se conforma în final, de a umple gropile și de a reda circuitul agricol. Și în acest sens se lucrează intens la acest lucru și este vorba de 11 hectare care când vor fi salubrizate se va vedea în oraș. Cred că aceste acțiuni pe care le avem zilnic și vreau să salut cu ocazia asta modul de înțelegere a companiei Prival în ultima perioadă. A realizat că nu se poate și nu se poate altfel, trebuie făcută salubrizarea orașului, ceea ce deja se vede, au început să apară altfel de amenajări în centrul orașului și vom continua și nu ne vom opri și în Oprișan și peste tot și cetățenii să aibă încredere că ceea ce am promis voi face, atât asfaltările, cât și spațiile verzi și parcările dintre blocuri. Nu este un proces simplu, este un proces de durată. Sigur că eu n-am 6 luni de mandat, că am 4 ani de mandat. Sunt niște acțiuni pregătitoare, am mai spus acest lucru, pentru a obține fonduri guvernamentale sau fonduri europene. Birocrația este foarte mare și nu putem să mergem să accesăm bani de nicăieri în baza unei simple dorințe că noi vrem să facem. Pentru asta trebuie făcute studii de fezabilitate, trebuie făcute daliuri, circuitul utilor este destul de greu. Noi încercăm să facem, să avem discuții și meeting-uri și cu ministrii și cu secretarii de stat, de așa manieră încât să îi conștientizăm că ceea ce facem noi este bine și că suntem în măsură și merităm să accesăm niște bani atât guvernamentali cât și europeni. La banii europeni este mai simplu, fiindcă dacă ești profesionist în a scrie proiecte și datorită faptului că suntem primărie, nu suntem firmă privată, eligibilitatea este asigurată și atunci putem să accesăm cât mai multe fonduri. Toate aceste lucruri sunt în pregătire. Eu primesc zilnic mesaje, este foarte frumos ce face domnul primar, și sală polivalentă, și teatru, și casă de cultură, și parcuri, și foarte frumos face, dar trebuie făcute drumul. Eu înțeleg acest lucru, sigur, și mie mi-e greu de aceste imbolduri zilnice, dar și cu această ocazie rog cetățenii să aibă puțină răbdare, fiindcă eu, așa cum am spus, am venit la primăria Târgu ca primar să fac aceste lucruri, nu să ocup un fotoliu în primărie și voi face aceste lucruri, dar trebuie să înțeleagă că există niște etape pregătitoare. Nu este ușor să concepi 49 de proiecte, așa cum am cerut noi, nici o primărie din județul Cluj, chiar nici Clujul nu are așa număr mare de proiecte. Suntem de la vizorul presei din Cluj, sunt foarte încântați de ceea ce se întâmplă, sunt foarte încântați de planul de mobilitate urbană. Chiar ieri la Realitatea FM spunea moderatorul că vom fi unitate în județul Cluj cu mijloace de transport electrice. Sigur că ele pot fi în final și hibrizi, dar solicitarea pe care am făcut-o noi este de a fi autobuze electrice. Sunt proiecte mari, de mare învergură, care necesită analize, care necesită aprobări și, așa cum știți, eu vin de la compania de apă și acolo proiectul practic a pornit de anul trecut din primăvară și încă suntem în etape de analiză și acum este ultima etapă din tot circuitul care a fost parcurs până acum de obținerea vizului de mediu. Sunt probleme, știți bine că mediul este foarte pretențios, este cerința europeană, se dau foarte greu avizele pentru orice. Avem o zonă în Turda, Natura 2000, care și acolo, orice am vrea să facem, nu putem, trebuie și acolo analiză. Sunt custoți de mediu care trebuie să fie de acord și ei cu aceste lucruri și
încetul cu încetul ne apropiem de ceea ce ne-am propus. Vreau să anunț în prima audiție că la sfârșitul lunii deja începe alocarea de fonduri pentru PNDL, pentru drumuri, pentru școli. Proiectele europene sunt și ele în curs de rezolvare, prin vorba de Casa Roman, de fosta judecătorie, care dorim să transformăm în centru cultural. Nu mai repet acum toate proiectele, fiindcă le-am spus cu multe ocazii, dar acum începem și sper anul ăsta pe mobilitate Pasul Roman și să vedem și cinematografele, dacă le putem aduce în patrimoniul Consiliului Local. Deci, tot ceea ce facem aici este să urmărim, să ducem la bun sfârșit aceste proiecte și să vină finanțare pentru ele. Nu facem altceva decât administrație publică locală, sigur, ținând la curent populația permanent cu ceea ce se întâmplă. Știu că ați făcut demersuri importante pe lângă Ministerul Transporturilor și CNADR pentru preluarea celor porțiuni de drum național, dar cea mai arzătoare problemă este cea cu podul. Ce ați reușit până în prezent, acel pod de la Enda care stă să cadă? Da, deci demersul am pornit încă de anul trecut, în ceea ce privește preluarea. Se discuta anul trecut, în luna august, după preluarea mandatului, că s-ar da o ordonanță de urgență în sensul în care toate drumurile naționale vor trece în administrarea Companiei Naționale Române. Și am așteptat acea ordonanță, nu s-a întâmplat nimic, în decembrie s-a schimbat guvernul. Există o dorință a statului guvern în acest sens, dar nu știu dacă este de prioritate maximă în acest moment. Știu, altele am fost la Bistrița, au inaugurat 25 de ani de la înființarea Consiliului de Bistrița. A fost foarte instructivă, benefică chiar această întâlnire și cu premierul Ilianu, în care și dânsul a arătat că drumurile sunt prioritate zero pentru România, chiar promisând pentru județul Bistrița noastră două drumuri naționale care vor fi făcute în acest mandat. Revenind la Turda, aici s-a întâmplat următorul lucru. În 2010 a fost promulgată o lege prin care toate sectoarele de drum național trec în administrarea locală. Administrația locală și la Turda 7 km de drum, inclusiv podul de pe Steriaș, pe varianta spre Alba, au trecut în administrarea Turcii. Fiind vorba despre o lege, părerea mea că nu întocmează și, în mod normal, ele trebuie să fie preluate, acum, chiar cu riscul de a consuma mult bani în buget, trebuie să fie preluate, după aia să vede ce se poate face cu ele. Nu s-a dorit acest lucru, a fost refuzat. În 2011, Compania Națională de Drumuri a dat în judecată administrația locală Turda. Procesul a durat 6 ani. În 2016, asta le știu din deplasarea mea la Ministerul Transporturilor și am avut o discuție cu unul dintre secretarii de stat care se ocupă cu rutierul și cu 5 directori de la Compania Națională, inclusiv directorul economic. Ei nu prea știau că eu sunt nou primar la primul mandat, credeau că sunt cel care s-a luptat cu ei. Deci e bun, ne judecăm de 6 ani și dumneavoastră veniți acum să ne dați înapoi. Deci nu cadrează acest lucru. Până la urmă am înțeles că eu am moștenit această chestiune și au înțeles importanța. Vă spuneam, am început de anul trecut de mersurile. Am ajuns până când am avut o vizită prefectului. Chiar pe pod, și dânsul s-a speriat de ce este acolo. Practic toate buloanele sunt desprinse, este riscul în fiecare moment să cadă, dar cel mai grav este faptul că sub pod trece magistrala de P600 care alimentează Câmpia Turgei. Vă dați seama că ar fi un dezastru să întâmple acest lucru, să spargă toate conductele, a rămâne în municipiul Câmpia Turgei colată cu perioade de timp considerabilă
și nu dorim acest lucru. Bun, și în final am reușit acolo să obțin aprobarea tuturor, ca măcar podul, chiar dacă sectoarele de drum încă nu, podul să treacă prin administrarea drumului naționale, eu explicându-le și faptul că acolo foarte puțin prudență mișcă, fiindcă este vorba de o șosea ocolitoare care duce la... Varianta spre Alba Iulia, da. Exact, între Simonelul de autostradă. Am înțeles până la urmă și și-a dat acordul, a doua zi chiar am fost sunat de ministru la 8:30 și m-a rugat urgent să ne transmit ultimele documente pentru ca ei să dea avizul spre nederat, cei care urmează să facă proiectul de hotărâre de guvern prin care podul va trece în administrare. Am discutat și cu conducerea locală, regională a Companiei Naționale de Drumuri. Sunt pregătiți și cu fonduri de așa manieră încât în momentul în care avem hotărârea de guvern o să înceapă imediat reabilitarea podului. Pentru moment. După care vom încerca o modernizare a podului sau chiar dacă se va putea să reface. Structura rezistenței este puțin afectată, dar nu în totalitate, deci încă se poate circula pe pod. Alaltă au ajuns la minister, avem și numărul de înregistrare la Ministerul Dezvoltării, hârtiile de la Ministerul Transporturilor și sper repede să emită această hotărâre de guvern și să apuce Compania Națională de Drumuri de lucru. A mai existat aici o chestiune interesantă, fiindcă îndrădnicia de a prelua aceste drumuri a dus la o cheltuială finală de 34 de miliarde, adică 3.400.000, sumă care n-a fost plătită până în iunie anul trecut. Toată sarcina a rămas cu acest mandat pe actualul Consiliu Local să plătim această sumă, dar este o sumă aproape echivalentă cu cât ar fi costat podul și se putea face podul. Despre aceste sume ați promis că faceți o conferință de presă și o să le discutăm atunci mai înainte. Da, voi face conferințe de presă, sigur că lumea trebuie să cunoască aceste aspecte și nu ar vrea să considere nimeni că m-am eschivat de la arăta aceste aspecte. Eu le-am arătat și în ședințele de Consiliu Local, sigur că poate nu foarte grupate, am spus în principal câteva dintre abasele care s-au întâmplat aici, dar voi face conferințe de presă, mi s-a imputat că nu fac, la începutul mandatului, că nu fac audit, prin lege, auditul la primărie se face către Curtea de Conturi. Curtea de Conturi, când a venit aici, era în exercițiu funcțiunii, deci când mă făcea audit, mai exista un audit pe 2008-2012 care a fost adus la cunoștința populației, tot de presă, nu a fost prezentat în Consiliul Local și nici în conferințe de presă, dar până la urmă tot s-a aflat și eu voi încerca să fac o reluare globală a celor 8 ani care s-au scurs, deci ultimele 2 mandate, pentru a arăta atât ceea ce s-a întâmplat, cât și conformarea pe care primăria, cel puțin din mandatul pe care îl conduc acum, recent, modul de conformare a curții, adică pe care le-a lăsat Curtea de Conturi. Deci noi ne-am conformat la toate punctele, sigur că sunt vorba de bani foarte mulți și sperăm să recuperăm. Am convenit la începutul emisiunii că o să ne axăm pe lucruri exclusiv pozitive și o să încercăm să nu prea intrăm în discuții de negativ. Vreau să vă întreb, în urma acelui studiu pe care l-ați dat publicității, inclusiv pe site-ul Primăriei Turda, cum vedeți noastră, ce decizii veți lua pentru transportul din Turda? Pentru că știți foarte bine problema lipsei pistelor de bicicletă, problema cu traficul infernal în lipsa unor șosele ocolitoare. Cu ce vă ajută acel studiu? Înspre ce vă duce ca și șef al executivului local? Păi, înainte de a reuși să accesăm fonduri europene sau fonduri guvernamentale, noi
SF-ul este un studiu, mai există studii de prefezabilitate, care practic sunt niște studii de oportunitate, până la încheierea daliului final, când, după care pot să înceapă întocmirea caietelor de sarcini și licitațiile în sine. Deci acest studiu, care eu am cerut recent, că am vrut să îl am înainte de a se termina studiul de fezabilitate, care probabil se încheie la începutul lunii mai, și care este foarte interesant, așa cum spune și dumneavoastră, care reflectează de fapt ceea ce se întâmplă în Turda și astea nu sunt date statistice, chiar sociale, nu sunt legate numai de transport. Și de mentalitatea cetățenilor și de atitudine. Este infernal faptul că în Turda, pe distanță atât de scurtă, se circulă foarte mult cu autoturismul. Nu prea este normal acest lucru, dar aceste studii și împreună cu ceea ce se va obține în final, cu un prim proiect european, în cadrul planului de mobilitate urbană, este achiziționarea acestor mijloace de transport. În momentul în care oamenii, de exemplu, când s-a licitat contractul cu STP-ul, au fost foarte încântați de ținuta mașinilor, pentru faptul că erau noi, ținuta șoferilor, faptul că era îngrijit șoferul, faptul că în mașină era era cald, doar era rece. Au fost foarte încântați. Ei, cu timpul aceste mașini se deteriorează și avem acum mașini care circulă fără aer condiționat vara, fără încălzire iarna. Am impresia că trebuie să fie casate, dar ei în continuare continuă să umble și nu toți cetățenii sunt dispuși la asemenea condiții. Aceste autobuze, pentru faptul că vor veni noi, pentru faptul că vor fi echipate cu absolut orice ele, cu GPS, inclusiv cu ticketing. Și o să încercăm, atât mai mult cu cât vor fi în administrare proprie, o să încercăm să avem, să le întreținem, să avem grijă de ele și nu exclud nici faptul că periodic să ne înlocuim pentru proiecte europene. Și dacă revenim la studiu, eu zic că este foarte interesant și tot ceea ce se regăsește aici vor fi bază de plecare pentru Dali, în sensul în care Daliul va spune ce trebuie să se facă. Câte piste de biciclete, pe ce porțiuni, de așa manieră încât să dezvoltăm și acest mijloc de transport cât mai mult, în special în zona fabricilor, unde pot să existe după aia parcări pentru biciclete, pot să existe, așa cum se întâmplă în Cluj, închirieri de biciclete la nivelul municipiului și ne vom adapta la toate aceste soluții noi, cu atât mai mult cu cât deja noi am pornit și un proiect Smart City pentru Turda, de care ne ocupăm toți, în special se ocupă un nou administrator public și vom încerca ca în 2-3 luni deja să avem câteva rutine care să funcționeze în sensul de parcări, se poate fi rezervați electronic, se poate face plată electronic și așa. Și în ceea ce privește parcările, avem în intenție încă multe alte, evidențiem multe alte parcări, chiar prin construcția unor zone pentru parcări de tiruri, ceea ce întotdeauna încă nu există. Încercăm să gândim, am și gândit, avem câteva proiecte, să vedem unde le putem amplasa de parcări supraetajate. Pentru autocare cu turism. Vreau să vorbesc numai de intenții, vreau să vorbesc de faptul că avem deja câteva proiecte care au fost obținute și este vorba de obținerea statutului de stațiune balneară climatică, care asează că sunt un proiect european de 20 de străzi asfaltate în zona Vestrat, adică aproape de locațiile planetului. În perioada următoare, lumea așteaptă mult de la primarul Cristian Matei, mai ales pentru faptul că îl percepe ca un om deschis spre modernizare. Așa a fost întotdeauna și se vede prin instalarea acelei baterii pentru colectarea deșeurilor. Acum am văzut acest spațiu verde foarte frumos de vis-a-vis de primărie, care va fi irigat automatic. Lucruri de altfel simple, dar care în Turda... Exact. Exact. Normal. Așa deci că... intrăm în normalitate, nu facem așa.
Așa că acest proiect de care spuneați, Turda ca și Smart City, vine mănușă în această direcție. Pentru că ne apropiem de finalul emisiunii, v-aș ruga dacă aveți de transmis un mesaj turdenilor, inclusiv de sărbători. Da. Nu ar vrea să spun cuvinte mari, ar vrea să spun cuvinte firești la această sărbătoare, una dintre cele mai mari sărbători naționale și religioase. În primul rând, Paște fericit la toți cetățenii turzi, să aibă niște sărbători liniștite, alături de familie, de copii, de nepoți și să aibă încredere că ceea ce am promis și ceea ce mi-am propus ca și program de guvernare locală nu voi aplica de la nimic ce am spus și voi urmări ca fiecare obiectiv din ceea ce mi-am propus ca și guvernare locală să îl atingem. În acest sens, doresc la toată lumea un călduros la mulți ani. Vă mulțumesc pentru amabilitatea de a ne fi primit în biroul dumneavoastră cu ocazia acestei emisiuni. Stimați telespectatori, la revedere până data viitoare!